Acest bărbat de 41 de ani s-a căsătorit cu propria fată de 18 ani ca după să o ucidă pe ea și pe băiatul lor. Salutare, fan True Crime! Azi e zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Știți ceva? Puneți mâncarea aia deoparte, you know the drill, puneți-o deoparte, nu se merită, opriți-vă din făcut curățenie, din făcut unghii, din desenat, nu se merită. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Haideți să începem direct cu psihopatul poveștii care se numește Steven Pladl, cred că îi pronunț numele de familie corect, care s-a născut pe 6 aprilie 1975 în New York. Nu știm prea mult despre copilăria lui, dar știm că de la o vârstă foarte fragedă începuse să devină violent, iar de la vârsta de 18 ani deja avea o pasiune pentru arme. Pe la vârsta de 20 de ani, Steven al nostru s-a gândit că vrea să-și găsească o iubită și unde altundeva să-și găsească o iubită dacă nu pe internet. Și bineînțeles că găsește această fată pe nume Alisa, care avea 15 ani și locuia în Texas, iar Alisa noastră era iubirea vieții lui, a fost dragoste la prima vedere, bine, cred că dragoste la primul mesaj. Au început să vorbească zi și noapte, iar Steven a și ajuns să meargă cu mașina din New York până în Texas, sunt undeva la 130 de kilometri, s-a întâlnit cu Alisa, bineînțeles că părinții ei nu erau deloc de acord cu această relație, pentru că țin să vă reamintesc, băiat de 20, fată de 15, nu. Părinții ei nu erau de acord, dar ce a făcut Alisa? A fugit de acasă, s-a mutat împreună cu Steven și s-au îndrăgostit, nu știu, erau acest cuplu minunat. Și bineînțeles că la câteva luni după ce această mare îndrăgosteală s-a întâmplat, Alisa rămâne gravidă și urmează să nască o fetiță. Problema este că Steven al nostru nu prea avea multe responsabilități pe umerii lui, pentru că nu putea să își țină un job pentru mai mult de câteva săptămâni. Nu avea bani absolut deloc, așa că toată povara financiară cădea pe umerii Alisei. Alisa, care era gravidă, și ce să vedeți, după ce a născut această fetiță pe care au numit-o Denista, această fetiță sănătoasă, Steven a început să devină din ce în ce mai violent asupra Alisei și Denisei. He would go long periods of time of not talking to his family. He was extremely isolated. Any friends he had were mostly online. Pe lângă faptul că o abuza verbal și fizic pe Alisa, a început să facă același lucru și pe Denis. Să vă dau câteva exemple, vorbim despre o fetiță de câteva luni. Începea să o ciupească atât de tare încât o învinețea și de fiecare dată când plângea prea tare, Steven o lua și o punea în această ladă frigorifică până aproape o sufoca ca să o facă să nu mai plângă. She would cry and it would just instantly trigger him. He would curse, he would tell me to shut her the hell up. He would at times scoop her up and place her into a big cooler that we had. And then sometimes he would just shut it tight. He knew it was possible she could be dead. Violența s-a dus la un extrem atât de tare încât Steven o amenința pe Alisa că avea să o pe Denis și că voia să o filmeze când făcea lucrul ăsta ca să-i dea videoclipul Alisei și să se poată bucura de acest videoclip. Așa că după luni bune de tortură, efectiv, Alisa s-a gândit că Denis nu poate locui în această atmosferă, nu poate să trăiască cu un tată de genul, așa că și-a făcut curajul și a dat-o spre adopție când Denis avea doar 8 luni. Ea a spus că voia să-i dea oportunitatea ca să aibă o viață fericită și a găsit această familie care să o adopte, care locuia în Dover, undeva la aproape 800 de kilometri distanță. După ce Denis a fost adoptată, numele ei a fost schimbat în Katie. Nou nume, nou început. Totul a fost bine și frumos, părinții ei adoptivi au iubit-o extrem de tare, învăța bine la școală, era o fetiță destul de timidă, foarte frumoasă, iubea animalele, iar în 2016, la vârsta de 18 ani, a terminat liceul și voia să se ducă la facultate. Doar că acum ea, la vârsta de 18 ani, s-a gândit că vrea să-și schimbe puțin prioritățile și vrea să-și cunoască părinții biologici. Ea era conștientă că era adoptată și pur și simplu voia să-i cunoască, voia să vadă cum sunt, nu știa motivul pentru care a fost dată spre adopție și voia să îl afle. Și ce să vedeți? Și-a găsit părinții biologici pe Facebook chiar și au început să-și dea mesaje unui altuia, au început să formeze această conexiune. Ea a aflat că Alisa și Steven au mai avut două fete, una născută în 2007 și una în 2012, doar că de data asta o să spunem că violența s-a cam redus, dar nu atât de tare pentru că Steven încă era destul de violent verbal și era genul ăla de tată strict, să spunem așa, adică dacă venea acasă, el era cel care punea piciorul în prag, celelalte două fete erau mereu speriate de el. Dar totuși Alisa s-a gândit să le păstreze pentru că în punctul ăsta erau într-un fel sau altul doi adulți responsabili. Și să ne întoarcem la Katie, care voia să se întâlnească cu ei față în față și a luat decizia să se ducă până în New York să se întâlnească. Iar din prima secundă în care s-au întâlnit, a fost această conexiune, nu știu, artificii pe cer. S-au înțeles minunat, s-au înțeles foarte, foarte bine, așa că în august 2016, în loc ca această
această fată să se ducă la facultate și a făcut prioritatea să se mute în New York la părinții ei biologici și să-i cunoască mai bine. Bineînțeles că părinții ei adoptivi nu au fost absolut deloc de acord cu lucrul ăsta, doar că, na, Katie noastră are 18 ani și poate să-și ia singure deciziile. Se mută frumos în New York și cam asta este perioada în care ea realizează că părinții ei biologici, da, Steven și Alisa, de fapt erau despărțiți. Încă erau căsătoriți, doar că dormeau în camere separate, pentru că Alisa a ajuns în punctul în care s-a săturat să mai stea cu acest bărbat. Au trecut 18 ani de când sunt împreună și mie nu mi-e scrie că Alisa încă stătea cu acest bărbat în casă. Acest bărbat care era destul de violent și nu numai asupra ei, dar și asupra celorlalte două fete. Până la urmă, Alisa se decide să îi spună lui Katie care era motivul adevărat pentru care a dat-o spre adopție. A pus-o jos și a spus: Katie, uite, să știi că Steven este un bărbat destul de violent și tu acum poți să faci ce vrei pentru că ai 18 ani, poți să te apropii de el și să faci ce vrei, doar că el făcea lucrurile astea și ăsta a fost motivul pentru care a fost dată spre adopție. Și ce să vedeți, lucrul ăsta a făcut-o pe Katie să se apropie din ce în ce mai tare de tatăl ei biologic. Iar comportamentul lui Steven a început să se schimbe drastic. Din acest bărbat de 41-42 de ani în punctul ăsta a început să se îmbrace diferit, să se comporte diferit. A început să poarte skinny jeans, niște tricouri, nu știu, de băieți, să spunem așa, să își dea jos barba, să își crească părul lung, nu se mai tundea. Efectiv, dintr-un bărbat de 41-42 de ani, voia să arate a bărbat de 20-30 de ani. Mă întreb oare de ce? De ce, Steven? De ce? Încercai să fii așa, nu știu, un cool dad sau care era faza? Bine, haideți că vă spun eu care era faza. La 2 luni după ce Katie s-a mutat în casa lor, Steven a început să doarmă pe jos în camera lui Katie. Ce bărbat, ce tată de 40 ceva de ani doarme pe jos în camera fetei sale de 18 ani? Alisa, bineînțeles că observă lucrul ăsta și îl ia pe Steven și îl confruntă față în față și spune: hei, ai 40 de ani, știi că asta este fata ta, nu? Fiica ta de 18 ani. De ce dormi la ea în cameră pe jos? Iar Steven s-a enervat atât de tare încât s-a dus, a luat-o pe Katie de mână și a plecat de acasă. S-au dus pentru câteva zile, au zis: știi ceva, lasă-ne în pace, ești nebună. Nu ai idee ce se întâmplă între noi doi. Noi aici o conexiune. Asta este punctul în care se duce din rău în și mai rău, pentru că Alisa nu îl mai recunoaște pe Steven în punctul ăsta, este foarte, foarte apropiat de fiica lor și la 6 luni după toate lucrurile astea se decide să divorțeze. Bagă divorțul, își ia cele două fete și pleacă. Iar acum Steven este liber. Nu îi mai stă nimeni în cale și locuiește cu fata lui Katie. Fata lui pe care nu a văzut-o de 18 ani. Țin să vă reamintesc cum a întâlnit-o el pe Alisa când el avea 20 și ea avea 15. Da, trecem mai departe. Alisa stătea acasă cu fata ei de 11 ani și s-a decis să-i citească jurnalul. O chestie pe care vă propun să nu o faceți, mamelor, dar nu citiți jurnalul copiilor, nu este frumos, se numește intimitate. Trecem peste. Alisa citea jurnalul fetei sale de 11 ani și descoperă niște informații șocante. În primul rând, mai multe lucruri spuse despre cum tatăl ei, Steven, întreține relații intime cu sora ei mai mare, Katie. Și pe lângă treaba asta era un desen cu o fată, da, care trebuia să fie Katie și cu o burtă. Katie era gravidă. Da. Katie era gravidă în 6 luni. Adică de la primele 2-3 săptămâni de când Katie s-a mutat în casa lor, deja au început să întrețină relații intime. În caz că nu știați, lucrul ăsta are o denumire și această denumire este ilegală. Ilegală în momentul în care se întâmplă relații între rude, să spunem așa. Am impresia că este doar de rudele de gradul 1 și 2. Acum nu știu exact, legile diferă de țară, de stat. Știu că și la noi în România este ilegală treaba asta, căutasem la un moment dat că făceam un caz românesc, dar da, era ilegal și putea fi reportat la poliție. Lucru pe care Alisa l-a făcut. A sunat direct la poliție. Hei, știți ceva? Fostul meu soț are relații cu fiica noastră. Poliția ce a făcut? Absolut nimic. E ilegal. A făcut absolut nimic. Niciun arest nu a fost făcut. Efectiv, au fost lăsați în pace, momentan. Ajungem și acolo. Și la 2 luni după lucrul ăsta, în iulie 2017, ce să vedeți, Katie și Steven se căsătoresc pe plajă. Cine este lângă Katie? Părinții ei adoptivi. Cine este lângă Steven? Mama lui. Acum vă întrebați dacă lucrul ăsta este ilegal, cum au reușit să se căsătorească, da, legal? Ei bine, au mințit pe foi, au spus că ei nu au niciun grad de rudenie și s-au căsătorit. Și sunt aceste poze minunate pe care Katie le-a postat cu burtica ei de gravidă, da, totul pare frumos din afară. Dacă nu știi informațiile, dacă nu știi că aici vorbim despre un tată și o fiică, pare totul bine și frumos. Dar acum haideți să vorbim despre părinții ei adoptivi. De ce nu au făcut absolut nimic? Mama lui Steven, de ce nu au făcut absolut nimic? Pe lângă faptul că era tată și fiică, vorbim despre un bărbat de 42 de
ani și o fată de 19 ani. Părinții adoptivi au declarat că, măi, oamenii ăștia se iubeau și nu aveau ce să facă. Ba da, puteați să anunțați poliția, puteați, nu știu, la primărie când au semnat actele, puteați să spuneți, măi, știți ceva? Oamenii ăștia vă mint. Oamenii ăștia sunt rude, chiar rude foarte, foarte apropiate. Bineînțeles că Alisa, când a aflat lucrul ăsta, l-a sunat pe Steven și a început o ceartă foarte, foarte mare și l-a întrebat, cum poți face lucrul ăsta, e copilul tău? Și Steven era ceva genul, credeam că știi că ne-am îndrăgostit, nu? Da, credeam că ai observat, nu? Ne-am îndrăgostit, mamă, formăm o familie fericită acum. Urmează să nască. Katie a născut un băiețel și erau această familie fericită. S-au mutat în suburbii în Carolina de Nord. Totul părea bine și frumos până când Steven a început să devină puțin cam violent, puțin mai mult, să spunem așa, iar Katie realizează încetul cu încetul că nu a făcut ceea ce trebuia. Și, în primul rând, ce caută în aceeași casă cu copilul tatălui său. Copilul ăla adică a născut un băiețel. Acela este băiatul ei sau fratele ei vitreg? Pentru că, practic, mama copilului nu e aceeași mamă ca ei, dar este același tată. Teribil. Teribil. Dar da, trăiau într-o lună de miere, sau cel puțin în capul lui Steven, pentru că în ianuarie 2018, la câteva luni după ce s-au căsătorit, au fost amândoi arestați. Au fost amândoi arestați. Bineînțeles că au putut ieși pe cauțiune, au fost eliberați, dar a fost dat de către tribunal să nu mai aibă niciun contact unul cu celălalt. Nu mai aveau voie să vorbească, nu mai aveau voie să se vadă. Katie s-a mutat înapoi la părinții ei adoptivi în Dover și Steven a rămas în Carolina de Nord, iar băiețelul lor, de câteva luni, a fost dat în custodia mamei lui Steven. Steven încă avea voie să-și viziteze băiețelul, dar nu mai avea voie să vorbească cu Katie absolut deloc. Iar din punctul în care Katie s-a mutat înapoi cu părinții adoptivi, nu știu, s-a prins un beculeț în capul ei și a realizat că ea nu poate să mai rămână cu acest bărbat. Nu poate să rămână căsătorită cu acest bărbat și a stricat viitorul și a stricat toată viața, vrea să se despartă de el. Și deși era obligată să rupă orice legătură cu acest bărbat, a reușit să-l contacteze și să-i spună, hei Steven, știi ceva? Nu. Ne despărțim, îmi pare rău. Știu că ne-am căsătorit, băgăm divorț. Nu o să poate așa ceva. De fapt, nici măcar nu știu. Sincer, nu am găsit nicăieri lucrul ăsta, dar mă gândesc că dacă ei au fost arestați pe treaba asta, probabil căsătoria lor s-ar fi anulat, deci nici nu mai știu dacă mai erau căsătoriți legal în punctul ăsta. Cred că erau doar împreună. Bine, nu mai erau împreună, dar ați înțeles ideea. Dar da, Katie l-a sunat pe Steven și a rupt relația. A zis, nu, mulțumesc. Sunt bine, rămân aici la părinții mei adoptivi. Poți să ai grijă de fată, o să o mai vizitez și eu din când în când, dar trebuie să ne despărțim. Nu se poate așa ceva. Trebuie să-ți reamintesc că eu am 19 ani și tu 42. Nu. Și am citit o chestie, este o treabă psihologică la nivelul ăsta, nu știu exact care este termenul, dar practic este o conexiune între doi adulți care sunt rude. Nu știu exact dacă este termenul în română sau nu, dar practic dacă două persoane sunt rude și se despart când sunt mici și ajung, nu știu, la maturitate și se întâlnesc din nou, automat este o conexiune sexuală. Nu spun că treaba asta este în toate cazurile, dar este un fenomen, să spunem așa. Și să spunem că cei doi când s-au întâlnit și au avut această conexiune și nu puteau, nu știu, să vadă totul bine, să vadă că ei de fapt sunt tată și fiică, să vadă lucrurile astea, diferența de vârstă sau așa, dar erau oamenii din jurul lor care vedeau lucrurile astea și puteau să facă ceva în legătură cu asta și au preferat să tacă. Singura persoană care a făcut ceva în legătură cu asta era Alisa. I really hope that she realized how truly young she still is and that she has the chance to start over, and I hope she can. Și a reușit în teorie să facă ceva, dar era puțin cam prea târziu pentru că pe 11 aprilie 2018, da, acest caz este destul de recent. Steven, auzind veștile că minunata lui iubită soție nu mai vrea să fie cu el, a înnebunit, a intrat într-un fel de psihoză, să spunem așa, și în acea zi s-a dus la mama lui acasă, a luat băiețelul, putea să îl ia pentru că urma să facă o vizită, da, putea să le ia acasă să stea cu el. A luat băiețelul, după care a doua zi s-a dus, a închiriat o mașină și a luat armele cu el și a cumpărat mai multe băuturi alcoolice, s-a urcat în mașină și urma să conducă până la Katie acasă, la 800 de kilometri distanță. A ajuns la Katie a doua zi și era o joi dimineață. Iar în fiecare joi dimineață, Katie împreună cu tatăl ei adoptiv se duceau să-și viziteze bunicii. S-a urcat în mașină și în momentul în care au ajuns la bunicii ei, Steven era parcat fix lângă mașina lor, a scos arma pe geam și a împușcat pe amândoi, omorându-i pe loc. Bineînțeles că era în plină zi, așa că oamenii din jur
au sunat la poliție, au anunțat toată treaba asta și Steven a fugit, a plecat de acolo, era dat în urmărire, doar că în punctul ăsta nu prea se știa cine este, până când Steven a sunat-o pe mama lui acasă, spunându-i că a lăsat-o fără suflare pe Katie, l-a lăsat fără suflare pe tatăl ei adoptiv și l-a lăsat fără suflare și pe băiatul lor de niciun anișor. Bineînțeles că mama lui, foarte isterică, a sunat la poliție și le-a spus tot ceea ce s-a întâmplat. Polițiștii au făcut 2+2 și au realizat că cel care a ucis-o pe Katie și pe tatăl ei era nimeni altul decât tatăl ei biologic. Bineînțeles că se duc și acasă la Steven și găsesc băiețelul care era fără suflare și autopsia nu a fost dată către public, dar se presupune că a fost sufocat de tatăl lui și au început căutările să-l caute pe Steven, să vadă să facă un arest și l-au găsit la jumătate de oră distanță, au găsit mașina lui, s-au apropiat de ea și când se deschide ușa la mașină și să-l aresteze, realizează că a fost lăsat și el fără suflare de propriile mâini, în același mod în care a lăsat-o fără suflare pe fiica lui, adică soția lui, mama copilului său, Katie. Police say pulling that trigger was Steven Pladel, who was Katie's father, husband, and father of her baby. Acest caz mi se pare extrem de dezgustător, efectiv dezgustător. Am vrut să-l fac de foarte mult timp și eram foarte interesată de el, de aia sunt un pic entuziasmată să-l fac și să-l aduc la cunoștința voastră, doar că în perioada aia nu aveam atât de multe resurse cum am acum. Este un caz extrem de tragic și, sincer, nu am auzit atât de mult de el decât ar fi trebuit. Este un caz care, în primul rând, pe lângă faptul că toată treaba asta este tragică și oamenii puteau să prevină lucrul ăsta, puteau, nu știu, să anunțe poliția din timp, să îi oprească, să o ia pe Katie la o parte, nu a făcut nimeni absolut nimic și mi se pare că ar trebui să se aducă mai multă atenție asupra cazurilor de genul, pentru că, din păcate, sunt mult prea multe în această lume. Și nu mă refer doar la faptul că acest tată și-a omorât fiica după ce s-a căsătorit cu ea și au și făcut un copil împreună, mă refer la faptul că sunt foarte multe rude de gradul întâi care se pun împreună și lucrul ăsta nu vreau să vă reamintesc de ce este un lucru ilegal și, în al doilea rând, foarte, o să zic desgustător, nu știu, e efectiv teribil. 3 vieți au putut fi salvate dacă oamenii din jur ar fi făcut ceva și nu ar fi dat din numeri. Cum poți să te uiți la lucrul ăsta și să fii ceva genul? Da, se iubesc. Ce poți să le faci? Se iubesc oamenii mei. N-ai ce să le faci. Nu ai ce să le faci. Dar dacă cam atât a fost acest caz și sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați și a stat aici doar pentru fața mea, mulțumesc din suflet, mă ajutați enorm de mult. Nu uitați să vă lăsați părerea în comentarii. Chiar vreau să știu ce părere aveți la adresa acestui caz. Cred că este primul caz de genul pe care îl fac pe acest canal și sunt foarte entuziasmată. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Cece. Acolo postăm tot felul de chestii interesante. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, apreciez din suflet tot ceea ce faceți pentru mine și mă ajutați să cresc acest canal atât de mult. Mai am ceva de zis? Nu cred că mai am. Până trauma viitoare, oameni buni, stay safe. De ce? De ce?